Ordinul Muncii, clasa numărul 3. De la domnul? De la tovarășul? De la un tovarăș. Am înțeles, am înțeles. Continuăm. O să mergem tot la ceva drag inimii noastre de atunci. O chesă... Ai vrut să zic ceva? Te-am întrerupt. Și el, de fapt, va cânta cu mine și eu cu el. Și ea se va numi Când amintirile. E o piesă toată de-a lui Puiu, pe versurile lui Eminescu, făcută în 84 și a apărut pe al doilea disc al nostru. Când amintirile în trecut încearcă să mă cheme pe drumul lung și cunoscut, mai trec din vreme în vreme, deasupra casei tale ies și azi acelea stele ce-au luminat atât de des înduioșării mele. Și peste arbori răsfirați răsare blânda lună ce ne găseam îmbrățișați șoptindu-ne împreună. A noastre inimi jurau credință pe toți vecii, pe cărări se scuturau de floare liliecii. Pututa oare atâta dor în noapte să se stingă, când valurile de izvor n-au încetat să plângă, când luna trece prin stejari, urmând mereu în caleș, când ochii tăi tot încă mari se uită dulci și galeși. Răspirați, răsare blânda lună ce ne găseam rățișați șoptindu-ne împreună. A noastre inimi jurau credință pe toți vecii, pe cărări se scuturau de floare liliecii. Pututa oare atâta dor în noapte să se stingă, când valurile de izvor n-au încetat să plângă, când luna trece prin stejari, urmând mereu în caleș, când ochii tăi tot încă mari. obosit și intră în grevă. Intru și eu. Hai, Tiberiu, că-i panoramă pe o schietă. Druncinel, lasă-l mă pe băiatul ăsta, că e mai tânăr, băi.
Așa, Mihai. Mihai, sus, mă! Dă-ne și o microfonie dacă ești. Oh! Oh! Bravo, Mihai! Lui